Prima grădiniță din Lupeni, construită după anii 90, își va deschide oficial porțile în luna mai. După aproape 10 ani de la demararea lucrărilor și nenumărate probleme financiare, municipalitatea de la Lupeni a reușit din fonduri proprii să finalizeze grădinița care va pregăti pentru viață circa 100-120 de preșcolari. Astăzi a avut loc prima vizită în noul edificiu, eveniment la care au luat parte reprezentanții administrației locale, consilieri, directori de școală, dar și deputatul PSD, Cristian Rezmeriță. În jurul nostru sunt domnii și doamnele care ne-au ajutat efectiv în construcția acestei lucrări, care au venit de câteva ori pur și simplu în momentul când se construia această clădire. Și ceilalți care nu sunt prezenți, cu scuze de rigoare, n-au nevoit să treacă pe aici. Asta este situația. Deci asta este pedeapsa. În această clădire este o grădiniță cu program normal. Lucrările pentru construcția acestei grădinițe a început undeva în anii 2008. După cum bine cunoașteți, cred că cunoașteți chiar mai bine decât mine, am trecut prin perioade dificile financiare, dar cu ajutorul Bunului Dumnezeu și cu ajutorul angajaților am reușit să terminăm această lucrare. Construcția este realizată de Masa Adrigera din Petroșani. Este o construcție, zic eu, foarte bine definită. Fiecare sală de clasă are grup sanitar propriu. În afară de cele 4 săli de clasă, este cancelarul, biroul directorului care va răspunde de grădinița respectivă. Este o sală de spectacole pentru copii în care suntem noi în momentul de față, sală pentru masă și corn în clădirea respectivă. Bineînțeles, toate băile au în dotare apă caldă, apă caldă și apă rece. Putem să spunem că grădinița funcționează la cele mai înalte standarde. Este o mare greșeală din partea mea că nu v-am făcut cunoștință cu cei doi care sunt lângă mine, doamna director, care va răspunde de la grădiniță și, bineînțeles, Cristi Rezmeriță, care m-a ajutat efectiv în tot ce am reușit să facem, și nu numai pe mine, pe toți angajații primăriei, ca fără ajutorul lui nu știu cum ne-am fi descurcat și cu plata datoriilor și cu construcțiile care le-am terminat. Pentru presă trebuie să știm că în momentul de față primăria municipiului Lupeni nu mai are niciun leu datorie. În ciuda faptului că s-a vorbit foarte mult că primăria poate să intre în faliment, am spus de multe ori că nu și așa s-a și întâmplat. Nu a intrat în faliment și nici nu va intra în faliment. Din contră, în zilele următoare vom reuși să facem o conferință de presă și la Palatul Cultural Muncitoresc și după care vom face inaugurarea. Să înțelegem, astăzi nu este inaugurarea grădiniței, este numai o conferință de presă, fiindcă la inaugurare suntem obligați să fie constructorul, proiectantul și, bineînțeles, reprezentanții ISU, care, după cum bine știți, nu putem să facem absolut nimic fără aprobarea dumnealor. Dar grădinița noastră are toate aprobările de la ISU. Nu avem nici cea mai mică problemă, fiindcă toate construcțiile au mers în mână cu reprezentanții ISU. Deci nu s-a făcut absolut nimic fără aprobarea dumnealor. Dumnealor au fost la fața locului și noi am făcut exact după standardele dumnealor. În ciuda faptului că s-a modificat de vreo 3-4 ori ceea ce s-a făcut, s-a modificat și în final a ieșit bine. Sperăm să fie bine până la sfârșit. Este o grădiniță cu un alt nivel și aș putea să spun că una din cele mai frumoase din Valea Jiului. Chiar ziceau un domn din presă acum, o clădire nouă în Lupeni, nu vine să crede. Uite, chiar se poate să fie și o clădire nouă în Lupeni. Și nu numai asta, putem să zicem că și Palatul Cultural Muncitoresc este tot nou și este chiar în momentul de față, suntem la stadiul de montare a scaunelor. Dacă se pune scenotehnică, am terminat în final, cei de la scenotehnică lucrează în momentul de față acolo. Durează 3-4 zile până e gata scenotehnica și sper în luna aprilie să avem și primele piese de teatru în Palatul Cultural Muncitoresc. Grădinița de pe strada Parângului din Lupeni devine astfel cea mai modernă unitate de învățământ din Valea Jiului și din județul Hunedoara. Cele 4 săli de clasă sunt dotate fiecare cu baie proprie. Deputatul PSD, Cristian Rezmeriță, a ajutat la finalizarea acestui proiect, prin calitatea sa și amendamentele depuse la legea bugetului de stat. Postura de tată a 2 copii, deputatul Cristian Rezmeriță este mândru de realizările administrației locale.
Da, mulțumesc. Acum cu traficul ăsta de influență, nici nu mai știi ce trafic de influență și ce nu trafic de influență, ca să mai și glumim. Însă eu cred că în afară de orice fel de discuție care se poate face pe orice subiect, important este ca fiecare om de acolo de unde este el să încerce să ajute puțin locul respectiv. Vedeți, eu am o perspectivă asupra, cel puțin asupra întregii Voia Jiului, asupra județului. Știu cum ne văd și cei de la București și să știți, pentru mine reprezintă un moment de bucurie extraordinar de mare faptul că astăzi ne aflăm aici. Mulțumesc pentru invitația pe care mi-a făcut-o până la urmă domnul primar. Eu, dacă nu trebuiau să fiu la București în momentul de față cu alte probleme, dar orice problemă asta la o parte când este vorba despre Lupeni și despre lucrurile pe care le putem face noi aici. Vreau să mulțumesc celor din Primăria Lupeni, domnului primar, cu toții, și sunt mulți angajați ai primăriei aici. Știm cu toții că ați trecut printr-o perioadă destul de grea în ultimul an de zile. O perioadă în care totuși ați reușit ca și echipă, împreună cu domnul primar, cu domnul viceprimar, cu consilierii pe care aveți dumneavoastră, cu tot Consiliul Local, cu o parte a Consiliului Local, pentru că trebuie să recunoaștem, există și anumiți consilieri locali care, să știți, s-au opus până și acestui lucru frumos, acestei grădinițe în care ne aflăm noi aici, dar este altă discuție. Nici nu vreau să-mi, într-o zi atât de frumoasă, să mă supăr gândindu-mă la astfel de lucruri și la astfel de oameni. Important este că împreună cu toți angajații primăriei, cu domnul primar, cu cei din Consiliul Local, și doresc să mulțumesc consilierilor, sunt în număr destul de mare astăzi prezenți aici, împreună cu cei care conduc școala, cu cei care au condus grădinița, și vă felicit pentru munca pe care ați făcut-o și numai noi știm de câte ori ne-am întâlnit pentru fiecare problemă pe care doamna director a avut-o și sunt sigur că o să mai fie probleme. Important este că încercăm să rezolvăm absolut tot ceea ce se poate rezolva. Important este că ceea ce a zis doamna director este perfect valabil. Eu am lucrat 8 ani de zile în educație, am fost profesor și la Lupeni și la Vulcan. Este pe departe cea mai modernă instituție de învățământ din tot județul Hunedoara, fără niciun fel de discuție. Haideți aici. Este fără niciun fel de important, fără niciun fel de problemă, cea mai importantă unitate de învățământ, cea mai frumoasă și foarte importantă, este făcută doar cu fonduri ale municipiului Lupeni și cu unele, aici trebuie să recunosc, unele mici amendamente care mi-au mai ieșit, a dat Dumnezeu să-mi reușească de-a lungul timpului la legea bugetului de stat. Nu pot decât să fiu foarte fericit ca tata a 2 copii mici care vor face și ei grădiniță. Vreau să vă spun, totuși, copiii mei locuiesc în alt cartier și educatoarea lor este prezentă, viitoarea lor educatoare este prezentă astăzi aici. Și vreau să aduc încă o veste bună și doamnei educator și colectivului pe care îl aveți acolo, părinților și copiilor. Următoarea locație educațională care va intra într-un amplu program de refacere va fi chiar grădinița de la piață. Eu vă mulțumesc foarte mult tuturor, mulțumesc presei pentru prezență, domnului primar pentru invitație, domnului director care a venit de la DEVA de la o ședință, domnului director și tuturor celor care sunt astăzi prezenți aici și și-au adus contribuția pentru ca acest proiect să fie realizat. Noua grădiniță îi va prelua pe preșcolarii care în momentul de față învață în clădirea școlii gimnaziale numărul 1. Clădirea este dotată, însă nu are autorizațiile de la ISU pentru că nu respectă circuitul intern al preșcolarilor și al școlarilor. Astfel, noua clădire are toate avizele necesare pentru funcționare, aici fiind delimitate spațiile și există și mai multe ieșiri. Proiectul a avut o valoare de peste 1,9 milioane de lei, majoritatea fondurilor fiind din bugetul local. Edificiul este dotat cu 4 săli de clasă, o sală de festivități, un oficiu pentru programul Cornul și Laptele, o sală metodică și un birou. Poate cel mai important aspect este faptul că fiecare clasă are băi proprii, iar mobilierul este adecvat vârstei preșcolarilor.